Destinul m-a convins că suntem... Nu prea sunt ok cu părul astăzi. Trebuia un pic să mă aranjez și eu. Chiar poți să ai a bad hair day. Da, eu chiar pot să am. La tine nu prea se poate întâmpla. Nu, dar nu e vorba că nu ai păr. E că ești tulț la modul ăsta. Da. După ce să-ți stea aici în spate două fire, nu se vede. Așa. În schimb, la părul pubian poți să ai bad hair day? Da. Ce poate să se întâmple la modul? Să stea... Să stea cum? Dacă ai, de exemplu, centura cum am acum, Da? și când, dacă l-ai puțin mai mare, când te dezbraci la un moment dat, vezi că e cu cărare. Da, și nu e Știi? cu cărare pe mic și așa că stă ciufulit. Cât, dacă e să intrăm așa, cât de mare l-ai avut? Cel mai mare, Da, cel mai lung părul. cred că îți dai seama, după liceu n-am mai prins atât de... În liceu, acolo să ating recorduri. Cumva, Da. adică, cred că îl lași și ca să pară mai mult ce se întâmplă aici. Că am văzut, să știi că am văzut așa la niște băieți adunat acolo și tind să cred că era mai mult păr decât... Că nu era o linie, știi? Da. E o chestie adunată, un bol. Ori ai mult așa, O ori o mingiuță. tumoră la... Da, M-am uitat acum 2 zile. da. E o emisiune pe History care se numește The Ghost in My Child. Oh. Exact. Și ce tratează emisiunea? Sunt Da. sunt povești din America, bineînțeles, unde sunt părinți care povestesc cum copiii lor s-au reîncarnat și zic chestii din altă viață. Da. Și tot timpul, astea două cazuri, și îmi zicea, mi-a mai zis Andreea niște cazuri, le-a văzut la emisiunea asta, tot timpul au, adică ceva interesant oarecum. Da. N-ar da un caz cu un funcționar public Da, 60 exact. de ani. Înseamnă că a fost o traumă, adică Și când asta e traumă ți-aduce aminte, că așa dacă treci prin viață ca un cuțit fierbinte prin unt, Da. când te încarnezi în următoarea viață nu-ți mai aduci aminte nimic, doar ai chestii dintre de că băteai la mașină, nu? Eu, sincer, nici acum nu mi-aș face aminte nimic din viața mea, nu mi s-a părut că am făcut ceva. Știi că un indiciu că te-ai reîncarnat e dacă ești muncăcios ca copil. Că dacă nu ești reîncarnat, ești muncăcios. Aha. Că dacă te reîncarnezi și nu prea ești cu mâncarea, înseamnă că ai mâncat mult în N-ai alte mâncat, vieți. Și acum ești Înseamnă că ăsta micul al meu, Paul, Paul Așa. e foarte mâncăcios, deci Da. e la prima viață, E că proaspăt. l-am și simțit așa ca la prima viață pe Paul. E un pic cam la prima viață, dacă înțelegi ce vreau să spun. Da, și Eva la fel. Mănânc, n-am nicio treabă, Știi ce cauză cred că Eva e la prima viață? Eram cu cineva și am pus tot un copil de vârsta ei și am pus o melodie. Și feța care dansa, cred că era la nu știu câtă viață, dansa, încerca să aibă așa niște mișcări și să controla. Și Eva era... nu știa ce să facă cu ei, să mișca corpul, știi? Și mi-am dat seama, tu e primat când auzi muzică, nu? Da. Tot la fel un băiețel, era o emisiune cu cei mai deștepți oameni din lume și cu un băiețel care a vorbit la 14 zile. Pe bune? Da, pe bune mi-a zis Andreea, nu dacă e pe bune. Și la 6 ani deja era cu mastere, cu astea, deci... Bă, tu îți dai seama ce oribil este să te duci să dai master cu unul de 6 ani? Pe bune, nu te simți prost? Vine maică sa și-l schimbă. Vine maică și-l schimbă și în timp ce el ia doctoratul cu 8, în pana mea, că dă un col, la 6 ani poți să iei 8, că e ok, e încă miracol.
Adică dacă ești profesor și îți vine unul la 4 ani și dă masteratul, eu i-aș pune 10 din prima, eu i-aș pune 10 că leagă două cuvinte una de cealaltă. Dar apoi că mai are și dreptate în ceea ce a prezentat acolo. Nu cred că e vreun profesor care să stea la modul să-l judece pe ăla de 7 ani așa. Bă, da! 6! Da.